Salutare prieteni și bine v-am regăsit cu o rețetă de chifle pufoase pentru burgeri. Într-un bol mic adăugăm drojdea uscată, zahărul, apa călduță și laptele călduț. Amestecăm ușor și lăsăm compoziția aproximativ 5 minute până când drojdea începe să se activeze și devine spumoasă. În bolul mixerului adăugăm făina, amestecul de drojdie, gălbenușul de ou și sarea. Pornim malaxarea și lăsăm aluatul să se frământe aproximativ 5 minute. După acest timp adăugăm untul și continuăm malaxarea încă aproximativ 5 minute până când obținem un aluat elastic și omogen. Transferăm aluatul pe un blat foarte puțin înfăinat și îl frământăm ușor până când nu mai este atât de lipicios. Formăm o bilă și o punem într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim bolul cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospită aproximativ o oră sau până când își dublează volumul. După dospire, scoatem aluatul pe blatul presărat cu puțină făină și îl omogenizăm ușor. Îl împărțim în 4 părți egale. Fiecare bucată va avea aproximativ 100 de grame. Formăm fiecare bucată într-o bilă, tensionând ușor aluatul pe blat, apoi le așezăm pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Acoperim chiflele cu un prosop curat și le lăsăm din nou la dospită aproximativ o oră, până când cresc frumos. Între timp, pregătim amestecul pentru uns și batem bine cu o furculiță oul împreună cu apa. După ce chiflele au crescut, le ungem pe fiecare cu oul bătut pentru a obține o crustă frumoasă și aurie. Introducem tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius și coacem chiflele aproximativ 15 minute, folosind căldură doar jos cu ventilație. Când sunt frumos rumenite, le scoatem din cuptor și le transferăm pe un grătar pentru a se răci complet. Mai multe detalii despre rețetă veți găsi în descriere, dar nu uitați să vă abonați la acest canal. Pe curând!